Greetings, everyone. This is Master Yu, Sujin, and Salutări ISM tuturor! partners. Suntem Master Yu, Happy New Sujin Year! și partenerii ISM. We are so excited Un an nou fericit! to have you in Suntem this așa de year încântați as our space partner. să That fim împreună în partnership acest an support ca our parteneri ai growth spațiului interior. and more expansion, Acest more parteneriat fulfillment a susținut with the creșterea noastră realization of our inner și space expansiunea și împlinirea noastră, and with the embodiment of realizarea the gift spațiului of our interior. inner space. So this morning, let me invite Și you cu inner space întruchiparea tuturor meditation. darurilor spațiului interior. So make yourself comfortable, Astfel că astăzi vă voi invita la o sitting meditație a upright, spațiului interior. Vă and rog take a să vă full așezați breath. confortabil, stați cu spatele drept și respirați adânc. Feel this immediate inner alignment Simțiți with the soul of Mother Earth, această conectare și aliniere the heart of imediată universe, cu sufletul Mamei Pământ și cu inima her Universului. unconditional acceptance, support, Iubirea ei nourishment, și acceptarea ei necondiționată, susținerea, vast spaciousness, as bright as the și întinderea sunlight, lui nelimitată, as crystal clear as blue sky, strălucitor ca soarele, senin such a quality ca of cerul albastru. boundlessness and limitlessness. Feel Această this întindere powerful vastă, fără granițe și limite, vertical alignment penetrating the center of your simțiți body această from verticală your crown aliniere, to your cum root, penetrează tot corpul vostru, and începând welcome cu chakra coroană și până în chakra rădăcină, such a și întâmpinați empowerment cu drag with all centers of your body from root to crown. această forță, putere care vine acum din toți centrii voștri de putere, începând de la rădăcină și până la Feeling coroană. totally relaxed, Simțiți-vă Utterly total relaxați, awakened, în același timp dignified, total grounded, treji, rooted, plin strong de and alive, demnitate și cu rădăcinile powerful, adânc înfipte în sol, puternici și vii, uplifted, embraced, îmbrățișați și înnobilați. Feel this natural elongating force from your root to crown that Simțiți connected această forță naturală care ne this aliniază earth and blue sky, de la chakra rădăcină până la coroană, între cer și pământ. feel this full establishment, your soul establishment, Simțiți pe deplin fundamentul ființei voastre, feeling of continuous ceea ce sunteți. enrichment, enlightenment, Simțiți în continuu această îmbogățire, Empowerment. iluminare și with this împuternicire pure energy of our inner space. cu această energie pură care vine din spațiul nostru interior. With this quality of vertical alignment,
at the center of your world, cu the această center of your kingdom, calitate and you open your chest, a open your vieții heart, în centrul vieții și al regatului vostru. Deschideți-vă welcoming inima, deschideți-vă pieptul the whole world, și întâmpinați cu drag întreaga filled with lume, diversified beauty and truth, care este plină de o and diversitate, welcome de frumusețe și and de embrace adevăr. Întâmpinați cu drag și îmbrățișați with your powerful heart presence, welcoming all the abundance of prezența this inimii world, voastre. welcoming Întâmpinați cu drag all toată the abundența acestei support lumi. with your Întâmpinați cu full drag toată light susținerea, at the center of your world, illuminating, toată lumina voastră gifting, în benefiting centrul every ființei corner of your world, voastre, every corner of our world. care luminează și aduce beneficii în fiecare colțișor al vieții voastre. As you embrace this whole world with this Pe măsură ce îmbrățișați această heart-like lume, presence, feel this cu toată inima voastră horizontal deschisă, alignment, simțiți și alinierea orizontală, that limitlessness and boundlessness of your heart light illuminating every part of this world această lumină a inimii voastre care e fără with the spirit of our limite inner și space, fără granițe și care luminează toată lumea which is pure cu spiritul benefit. spațiului nostru interior, care e un beneficiu pur. With this vertical and horizontal alignment, Cu această verticală și orizontală aliniere, the feeling of this holy cross, feel this holy cross at the center of your presence, simțiți Sfânta Cruce the symbol of în centrul human prezenței completion, voastre, the symbol of your greatness, simbolul desăvârșirii umane, simbolul minunăției voastre, grace, your majesty, înălțimea voastră, holiness. majestatea voastră, sfinția voastră. welcoming this moment, this eternal moment, Întâmpinați cu drag most acest moment etern, powerful moment, cel mai puternic welcoming and moment. allowing this place wherever Întâmpinați-l you cu are, drag și permiteți-i the să fie cu most voi, oriunde v-ați afla, sacred spot, cel mai sacru loc. with this moment of meditation,
în the acest moment moment de of meditație, re-honoring the full divine partnership with avem our un inner moment space. în care onorăm parteneriatul divin cu spațiul nostru And its support interior, and guidance. ghidarea și susținerea sa, All our life experience, all my life experience up to now, toate experiențele vieții mele până în acest moment, I revalidate as a reason, le dau as din a nou reasons of valoare new well-being, ca pe un new motiv fulfillment, new growth, new expansion, and new de o glory. nouă împlinire, de o nouă creștere, o nouă expansiune I și o nouă revalidate glorie. all my life experience with full gratitude. Dau o nouă valoare întregii mele That experiențe de support viață, cu o deplină recunoștință. this new year, new decade Pentru a susține with acest an nou ce full vine, gratitude. acest deceniu de And I plină welcome recunoștință. as I revalidate Și întâmpin all cu our drag, life pe experience măsură up to ce dau now. din nou I valoare welcome this momentum of energy, acestei vieți a mea, acest moment al energiei, as if having all the soil, rich soil of flower garden, as if ca și cum aș powerful avea fuel o of grădină cu new un sol awakening. bogat, ca și cum aș avea un combustibil puternic pentru o nouă trezire. This morning, În I această made dimineață a powerful choice. I make a powerful choice fac o alegere puternică, fac o alegere puternică. to live this year, this decade, Să this trăiesc century acest an, acest deceniu, acest secol the life, the inner space centric life, centered life, that infinite, o eternal, viață absolute, centrată în spațiul meu unconditional, interior, timeless, acest limitless, spațiu etern, ageless and absolut, boundless, necondiționat, deathless care nu are granițe presence. de timp, de spațiu, fără limite, fără moarte. With all my lineage, ancestors and parents and family, all my partners, Cu toți strămoșii mei, all părinții my mei, cu familia angels and mea, toți guardians, partenerii mei, all our cu toți ascended îngerii mei masters, păzitori, cu toți maestrii noștri ascensionați, I am welcoming this full partnership întâmpin cu drag acest parteneriat in this inner space centric new year, new decade. centrat în welcoming spațiul meu interior pentru the acest triple masters nou of my an, inner space, deceniu și secol. Întâmpin cu drag cei trei maestri ai spațiului meu interior. first, the presence of Mai an întâi, enlightened body, prezența corpului iluminat, the extension of our inner space, where I can ce vine din spațiul meu interior, understand,
where I can bring the unde pot understanding, înțelege, awakening, and unde embodiment pot and aduce toată fulfillment, înțelegerea, where I can bring the trezirea, resolution of all matter, integrarea, plinirea și rezolvarea tuturor situațiilor, with its infinite intelligence system, cu sistemul său inteligent, infinit. I take refuge with this Îmi enlightened găsesc body alinare presence, cu ajutorul prezenței corpului meu and iluminat. second, awakened heart, În al doilea rând, cel de-al doilea ghid este inima trează, which is always ready to be the fullest, which is care ready este to love, mereu ready to gata să dea include, ready totul, to expand, care este mereu gata ready to să embrace. iubească, să includă, să se extindă, să îmbrățișeze. Awakened heart presence. Inimă trează, I prezența take a inimii second, treze. guiding master. I take Acest al refuge doilea ghid with this în care îmi awakened găsesc heart alinarea, presence, the extension of my inner space. I ce welcome pornește din spațiul meu interior, inima trează. the clarified inner vision presence, Întâmpin cu drag the extension of my inner space. și viziunea interioară Third, the guiding clarificată, master ce vine de asemenea din spațiul meu interior și reprezintă al that can treilea see through ghid, all the delusion of life, viziunea interioară poate vedea prin toate iluziile the vieții, eyes of inner space, reprezintă ochii spațiului interior. I welcome the three guiding masters, Întâmpin cu presence, drag guidance and cei trei support in every maestri arising moment. Again, care ne ghidează și ne enlightened susțin în fiecare moment. Din nou, awaken the corp heart iluminat, and inima clarify trează, inner vision și viziune interioară clarificată. with the presence of these guiding masters of my inner space. Prezența acestor ghizi ai spațiului meu interior. I am powerful. I am wise. Sunt I am puternic, loving. sunt înțelept, sunt I iubitor, am having. I am knowing. reprezint abundența, reprezint cunoașterea. This is 2021, this new decade. Acest an nou year, 2021, monumental acest decade nou deceniu, on my reprezintă soul un journey, an on my inner deosebit, space un journey. deceniu deosebit în călătoria sufletului meu, în călătoria spațiului meu interior, un moment măreț, monumental. I am welcoming every arising moment, all the gift of my inner space. Întâmpin cu drag, în fiecare moment, toate darurile spațiului meu interior, Full sufficientness, sufficient time, suficiența space, de plină, resources,
support suficient and timp, connection. suficient spațiu, resurse, susținere și conexiuni. On my journey, on my dream, on my fulfillment, on my glory, on my growth and În expansion. călătoria mea, în With the visele energy state mele, of în the gloria și expansiunea mea, havingness. cu starea de a avea abundența. The first gift of our inner space Primul dar al spațiului nostru interior and full brightness, gentleness, și de plină easiness, strălucire, softness and kindness, delicatețe, cu such ușurință, a love, blândețe, gratitude bunătate, and grace. o așa iubire, recunoștință și grație. All over my body, all over my life, all over my world, Peste tot with corpul the meu, energy peste state toată of viața the mea și peste toată lumea mea, cu lovingness, starea de a iubi, iubirea, which is second gift of our inner space. care este al doilea dar al spațiului interior, And full clarity, și de plină full claritate, knowing who I cunoaștere am, de plină. Să știu cine sunt, knowing the presence of my inner space, knowing this divine partnership, knowing that I am despre well prezența guided and spațiului meu supported, interior și despre always. acest parteneriat divin, că knowing the sunt mereu reason, bine ghidat și susținut. Să cunosc motivul, knowing the purpose, să cunosc scopul, knowing the perfection, să cunosc perfecțiunea, with the energy state of the knowingness, cu starea de a ști, which is the cunoașterea, third gift of our inner space. care este al treilea dar al spațiului nostru interior. In this body, in this heart, În in acest this corp, life, în această in this inimă, world, I am în această viață continuously și în această welcoming and lume, embodying all the gift of our inner space întâmpin cu drag și integrez that guide us, toate darurile allows spațiului us interior, the care bliss ne of life and ghidează abundance of și ne the world. permit să ne bucurăm de fericirea vieții și de abundența acestei lumi. I am welcoming the full presence of my inner space Întâmpin cu drag prezența de plină that a connects spațiului meu interior, you, care ne conectează pe mine, pe tine, pe tine, that pe connects tine, us care ne conectează pe noi toți. as partners, as Ca parteneri, project partners, as a life partners, ca
parteneri ai aceluiași proiect, as a inner ca vision parteneri de partners. viață, ca parteneri ai aceleași viziuni, That support full light who we are. care susțin întreaga That lumină a support ființei, a ceea ce noi suntem, care susțin continuously the spirit of our inner space. Pure benefit. spiritul spațiului nostru interior, beneficiu pur. Very, very slowly bring your both hands on your chest. Foarte, foarte încet, aduceți ambele mâini Having a pe moment of piept. gratitude. Aveți un Being moment who de you are. recunoștință, Knowing pentru că sunteți being who cine you are. sunteți. The Pentru că full știți cine creatorship, sunteți. full mastership, Creatori, full leadership in action. maestri, lideri adevărați în acțiune. Knowing being who you are. The Știind și grandest știind project, că sunteți cine sunteți. the global project, Cel mai mare proiect, cosmic un proiect project global, of the un proiect wholeness cosmic of inner space. al întregului, al spațiului interior. One hand on your power center. O mână pe centru de putere, pe abdomenul inferior, With your full breath, whole body breathing. With your whole body respirați smiling. adânc, respirați cu întregul corp și zâmbiți cu întregul corp. Both hands on your power center. Aduceți ambele mâini pe centrul de putere, în abdomenul inferior. With your whole body love, with your whole body abundance. Cu iubirea întregului corp, abundența întregului There are corp. so much love and blessing on us just now. E așa multă iubire și așa And I multe bow binecuvântări that asupra sacred, noastră holy, chiar acum. divine presence, who you are, Să mă înclin în and who fața we are. voastră, a prezenței voastre sfinte, sacre și divine, a ceea ce sunt și ceea ce suntem. Thank you for allowing me to deliver this meditation and the energy Mulțumesc of că our inner mi-ați space. îngăduit și mi-ați permis să livrez această It is such an meditație honor. din energia spațiului nostru interior. E așa o Sharing this mare onoare meditation. să împărtășesc această you. meditație cu voi. Mulțumesc! – 2021 este anul unei vieți centrate în spațiul nostru interior, care ne va aduce împlinire, creștere și expansiune. Dacă păstrăm lumina și căldura în interiorul nostru, la fel cum o cloșcă are grijă de creația sa, cu iubire și încredere în darul vieții. Iubire și binecuvântări tuturor! La mulți ani!